Salut! Eu sunt Bogdan și în clipul de astăzi o să vă prezint 10 lucruri care nu-mi plac la Renault Laguna. Haideți să urcăm în ea, că vom începe cu partea din față și o să vă explic ceea ce nu-mi place. Ok, după cum ziceam, vom începe cu partea din față, 10 lucruri care nu-mi plac. Haideți să urcăm în mașină și să încep să povestesc. Păi, unul din lucruri ar fi că am un suport de pahare. Eu beau cafea, dar doamna unde o pune, mai ales dacă e fierbinte. Nu va bea, bem amândoi una singură. Avem un suport de pahare. Aici e locașul pentru cartelă. Un alt aspect care nu-mi place e vorba de buzunarele mașinii. E micuț. Am loc de o sticlă de jumate și mai am loc de un pix. Asta nu-mi place. Un alt lucru ar fi poziționarea ștergătoarelor. Deși e elegant cum se vede, că sunt ascunse și sub acest negru nu sunt în fața ta să te încurce în vizibilitate. Nu sunt încălzite iarna. Dacă e plin de gheață, te chinui să le dezgheți. Noroc că nu avem ierni grele în România. Un alt aspect ar fi pentru partea din spate, dar asta aș vorbi doar despre modelul meu. Modelul acesta nu este al meu și nu pot să mă pronunț. Porbajul e mare, e încăpător, dar fiind un break mai tăiat, nu fiind așa pătrățos, spațiul de depozitare în porbaj e foarte mic. Da, avem și sonorizare Bose, dar ghiși ce? Dacă avem sonorizare Bose, în buzunarele din stânga-dreapta, numai puțin să vă arăt, modelul acesta e bine, e altcumva gândit, aici e închis. Fiind închis, automat am un loc de depozitare, ca și aici, stânga-dreapta. Fiind închis și am în dreapta amplificatorul, în stânga tubul de bas, eu am pierdut acest loc de depozitat. Nu pot să pun nimic. Cu triunghiul, cu trusa, cu extintorul m-am chinuit să le depozitez în mașină. Am cumpărat o plasă de porbaj, am lipită de mocheta din porbaj și le-am pus acolo. Da, îmi place, de exemplu, am uitat să spun că la partea de porbaj e foarte frumos mochetată, foarte bine închisă, și la partea de la Hayo nu e cu plastic, e cu mochetă. La modelul acesta e cu plastic. Modelul meu, de exemplu, în video anterior avea trapă. Modelul acesta nu are. Și îmi fura din spațiu de la cap. Mă pregătesc pentru următorul lucru care nu-mi place. Avea treapă, îmi fura din spațiu de la cap și în partea din față și în partea din spate. Eu având 1,82 și înălțime și 100 de kg, eram destul de înăltut, să zic așa, și mă încurca. Un alt aspect, tot la trapă, era că se încălzea excesiv în mașină. Trebuia să dai aer condiționat destul de tare și pe o viteză mare ca să răcească repede în cabină. Dar cum stătea 10 minute soare, cum se încălzea repede înapoi. Un alt lucru care nu-mi place, păi n-ați auzit de telescop? Hai să punem, fraților, un telescop la capotă, că nu e grea, dar nici ușoară. Da, e frumoasă. Ca și motorizări, modelul de aici are motor de 1.5 diesel 110 cai, modelul meu a fost de 2 litri diesel 130 de cai. Un aspect neplăcut e că mașina e grea, deci unul din cele 10 aspecte care nu-mi plac la ea, și automat consumul față de concurență e mai mare. Eu aveam o medie de 6, 7, aproape 7, într-adevăr că nu conduceam economic ca să
scot consum, ce vreau neapărat să nu fund filtru de particule, dar aveam consum măricel comparând cu concurența. Așa. Ce nu mai îmi place, fiind diesel, probabil doar la diesel, are trepidații de bord destul de neplăcute. Modelul acesta am observat că nu le are ca și cum le-a avut modelul lor, dar cum zic posesorii, boala lor sau mecanicii. Iar o chestie, modelul meu având bări pe plafon, fiind break, are acele căpăcele care ascund șuruburile de fixare cu caroseria și se mai pierd, mai cad, nu știu, sunt slăbuțe. Probabil și alți producători au, nu am avut altă marcă, nu pot să mă pronunț. Cam asta a fost clipul cu Renault Laguna 3. Dacă aveți și alte neplăceri, nu uitați să scrieți în rubrica de comentarii. Per total, e o mașină bună, eu vă recomand, are un preț decent, dotări multe și kilometri ok, 200.000 plus, minus, depinde de an și cum o prindeți. Aceasta a fost mașina, Renault Laguna 3, mie îmi place, acesta am fost eu, Bogdan, mie îmi place. Până data viitoare nu uitați să dați un like, să vă abonați și dacă v-a plăcut să împărțiți și cu alții, să le dați un share. În rubrica de comentarii o să vă rog să lăsați un mesaj dacă v-a plăcut, dacă nu v-a plăcut sau dacă nu v-a plăcut ceva la mașină, ce anume nu v-a plăcut și dacă dețineți un da. Până data viitoare, să auzim de bine, vă salut, pa, pa!